Știu că nu m-am postat de mult, dar... Ok, deci într-un final l-am trecut și eu pe ăsta, monstrul ăsta. Și nu știu dacă pot să îl trec. Ok, nu pot să-l trec și o să revin după ce fac și eu unul B, cam așa, pentru că cam nu pot să îl trec, nu pot. Și revin când fac unul B. Să știți ceva, stau cu voi până aici, până fac unul B și na, o să mă dau pe speed, o să mă dau și sper să vadă că mai mulți oameni. Să știți că nu m-am teleportat. Atâta vreau să vă spun că dacă credeți că m-am teleportat, nu, l-am trecut cu mare greu. Cred că am făcut 1000 de încercări. Dar na. În fine, și vreau să vă spun că o să fac aici un sondaj într-un videoclip să vedem cine, într-o postare, să vedem cine vrea să joace cu mine Roblox și cine vrea să mă aibă la follow, la prietenire pe TikTok, pe Roblox. Dar ca să vă jucați cu mine trebuie să mă aveți aici la abonare, să-mi dați like la acest videoclip și să, nu știu, să mă aveți la TikTok. La TikTok e simplu, mă cheamă Roblox _ cu Roblox _ Daria de mare, normal. Că și vreau să iau astea, dar sper că o să fac, dar după o să fiu enervată că nu l-am trecut. Dar, în fine, nu fac de griji, eu stau. Market. Și uitați ce a băgat nou. Nu știu dacă ați fost la update la acest joc, dar era foarte tare, deci dacă știți ce ați pierdut dacă nu v-ați jucat. Și da, mă striga bunica mea, dar nu, nicio chestie mare. Ok, o să încerc să îl trec. Doamne ajută! Nu știu pe unde mă duc. Și m-a prins. Mă enervează. Cam atât a fost videoclipul pe mult spațiu și știu a durat 4 minute, dar o să fac un sondaj eu, o să fac o postare și puteți să vedeți că mai mulți postare acasă pot să mă joc cu voi. Pa!